2, 1, acțiune. Bună ziua tuturor! Azi suntem aici cu Alex. Hai să intrăm în Eleven. Să cumpărăm și noi ceva. Bună vânzătorule David. Salut, bună ziua. Eu cumpăr detergent ca să mă... Da. Omul meu. Hai să mai cumpărăm niște Downy Box bonus. Bă, uite Robux. Salut! Am aici și banii. Stai, că aduc eu banii. Niu. Mulțumesc! Mai ia. Am dat eu banii. Bă, hai să zburăm. Ia stai. Niu. Ce faceți? Niu. Stai. Niu. Ce naiba s-a întâmplat aici? Nu, domnul după Shane. Domnule! Eu zbor. Ai înapoi, gata. Calma. Bă, ce să mai luăm? Eu cu Alex. Niu. Nu mai. Niu. Eu cu Alex suntem prieteni și noi cumpărăm de la Domi. Niu. Domi, ai terminat videoclipul? Da. Și bună ziua tuturor, suntem aici cu prietenii mei. Ăsta e episodul 2 dintre magazinul Eleven. Într-o zi frumoasă, eu sunt ca un vânzător. Du-te mă de aici. Omul meu mi-a cumpărat magazinul pe 2 lei. Ce vrei să cumpărați? Vreau să... Tot magazinul. Pleacă-mă de aici, pleacă. Dar, domnule, asta poate... Ți-am furat banii. Hi. Treci aici, ia treci. Niu. Omul meu mi-a dus în brai. Calma-te. Calma. Calma-te. Bă, m-am băgat sub hartă. Calma-te. Ce vrei să cumpărați? Tancul. Aveți grijă. Bă. Gata. Cat. Nu mai. Stai. Nu, stai. Lasă-mă puțin. Ia stai. Yeah. Aveți grijă, sunt frichi. Bro! Hai, dați pe el.
No, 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 no. Vot clap, dați pe yes. Gata, frate. Gata. Clipul. Salutare tuturor, bye bye. Ne vedem în episodul al treilea când o să mergem, când o să ne vedem în backrooms.